Așa. Bun. Am avut eu de ucis niște pirați mai devreme. Mă, dar ce mișto arată costumul tău de Troan. Cât de mișto se vede cu traisurile alea de acid la picioare. Foarte mișto. Așa, și acum vreau să ce vreau să-mi fac, de trebuie să-mi iau întâi speederul. Așa, am 100 de blocuri aici. Și vezi tu unde e hăul ăsta aici. Aici o să-mi fac eu o platformă nouă. Mi-am eliberat cât de cât spațiu pe aici. Am mai minat eu din astea. Cum o să încep să fac de aici platforma? Stai. Așa. Vă făceau mai bine pe un vârf de deal de ăla, ca să nu poată să se urce pirații în baza ta, Ah, doamne. Să poți să unde, ajungi numai tu cu unde, jetpack-ul. unde sugerezi să fac? Aici? Ori pe vârful ăsta unde te duci, ori acolo. Prea departe. Aici ar fi o idee bună. Uite Care aici. prea departe, bă, aici, bă, ăsta de aici. A, ăsta de aici, De da. shit. Unde e gaura Dar mai asta? bine sus aici. Mai bine sus. Unde? Hey, where did you went? Vino aici și faci aici. Ah, da, da. Nu o să fac foarte mare platforma, dar o fac mai măricică în orice caz decât cealaltă, că am destule cuburi. Am strâns o grămadă. Așa. Să vedem cât de lată să fie. Cam așa ceva. Ca să mă încapă mai Și multe să o ce. pui mai sus încă un rând, dar mă rog. Așa să facem. Punem aici. Bun, așa. Așa. Cam așa de lată e suficient. Vreau să fac ca o fortăreață, știi, să fie așa închisă. Aici pot să mai adaug una, eventual. Nu. Nu așa. Da. Vreau să mai adaug una în lungime. Așa, încă una în lungime. Și acum trebuie să o umplu aici. Văd că nici nu trebuie să-i faci pilon sau ceva ca să stea pe ele. Stă și în aer dacă o faci. Dar trebuie să ai un punct de sprijină, gen unde să Asta pornești. ziceam, să o pui cum am pus eu pe vârful la unde Da. între două vârfuri, cum ai pus acum, dar mă rog. Să-i Poate. faci ceva ziduri de two blocks high ca să nu intre pirații Da. și eventual face mai mare, că nu o să te ajungă nici atât de mare cât e acum. Merge. Poți să-mi adaug? Asta e zi și la camera aia mică. Da, stai așa. Trebuie să minez aici. Așa. Da, și eventual mai iau de aici. Și mai fac în... Mai adaug aici, eventual. Da, eventual mai adaug aici. Cam așa ceva. Și acum mai am 20 de blocuri, mama. Să mă uit în inventar să fac câte blocuri mai am. Pe poți să iei camera asta de aici și să o pui acolo. Nu, că vreau să am două baze. Aia am muncirea aia. Ce-ai muncit, mă, la ea?
We're gonna need more turrets. Mai am 68 de blocuri, pot să o fac lejer și aici. Pot să o mai ridic un zid. O fac super mișto, frate. O fac super securizată. Asta. Uite, mi-a crescut și building skill-ul. Așa. Place că anti-meteor turrets iau 6 iron, 6 aluminum și după aia basic laser turret ia 24 de aluminum. 12 copper. Altă viață, mă, frate. Cum arată acum. Trebuie să faci un pilon pe care să stea eventual. Să fac un pilon de susținere aici. Sau unde să pun pilonul ăsta. Deci îi pun așa. Așa, eventual fac și niște piloni pe aici. Așa, și fac aici un pilon. Așa. Bun, și fac și aici un pilon. Bun, gata. Acum e... Așa, altă viață. Și acum trebuie să facem chesturi, multe chesturi îmi trebuie. Ca să pot să pun în ele ce îmi trebuie, că am nevoie de... Stai, să mă gândesc ce să mă... Aici. Da, aici. Nu pot să-i dau quick save. You need turrets on top of that. Asta vreau să Uite, fac, și-a exact. făcut o cămăruță, tot o cămăruță mai, un pic mai mare. Jesus Christ. Dacă să o fac, frate, kilometrică. Bă, frate, și mai mare. Nu mai am blocuri de alea. Asta e suficient, da. Îi fac cu altceva ziduri. Și acum să-mi fac turete. Stai așa, unde? Let's ce obțin încă 2 more meteor turrets and 2 more laser turrets. De unde le făceam pe astea la... Nu mai știu la ce. Armory. Armory. Green one. Așa. Turrets, defense, așa. Anti-meteor și laser turret, da? Deci 2 și 2. Trebuie să mai iau niște tranzistori. What the fuck? Microprocessor. N-am așa ceva. Am numai aluminium ingot și copper ingot. Dude, why the fuck does it ask for these? Ce îți trebuie și cât îți trebuie? Stai. Deci, defense, îmi trebuie microprocessor, tranzistor, conectori Trebuie am. fă-ți tranzistor, că ar trebui să ai resurse pentru tranzistor. Poți pe crafting direct acolo în ăla de turret, poți să apeși pe crafting pe range-ul ăla de simbolul de cheie din Tranzistori. Îmi de la trebuie componente și you can craft directly there and it has a back button so you can go back to the turret. tranzistor. Stai. Am tot mai puțin radium ingot. Ia să văd dacă am pus radium ingot aici. Radium ingot.
Deci ce trebuie pentru tranzistor? Îmi trebuie, am radium ingot. Am tot ce-mi trebuie. Bun, fac unul tranzistor, 2 tranzistori sau câți? 4? Nici nu mai știu. Trebuie să mă uit să văd cât. Defense. Mirror și conector. Ok, pot să-mi fac anti-meteor turret. 2, așa mi-am făcut 2 anti-meteor. Și basic turret îmi trebuie tranzistor, 2 tranzistori îmi trebuie și 2 microprocessors. Deci tranzistori pot să-mi fac acum. 2 tranzistori, așa. Și 2 microprocessors îmi mai trebuie. Dacă vin pirații. Mă auzi ceva pe aici. Unde deci? Oh. Așa. Așa. Wow, ce ți-a intrat de la mine? Așa. Stai să văd acum. Deci 2 laser You turrets. get those from trading and space stations. Gata, am 2 și 2. Acum pot să mă duc să le montez. Să mă arăt unde aș putea să le montez, că eu nu știu cum să le fac să fie bine, să targetească bine pirații când e ceva. Să mă arăt unde să le pun. Deci începem cu laser turrets. Trebuie să mi le pun pe bară. Așa. Puneți-ne în colțuri. Pune un laser turret aici, facing that way. Așa, da. Nu știu că nu văd Nu holograma vezi holograma. bine. Adică o văd, dar o văd îndreptată spre mine, e relevant de cum o miști Așa. până o pui. Bun. Asta se rotește 360. Yeah. Și la cel de-al doilea laser turret trebuie pus în față aici. Colț opus. Aici. Așa. Bun. Și acum anti-meteor turret. Ce faci? Unde pune anti-meteor turret? Unde dracu crezi? În celelalte două colțuri. The fuck? Ah. Stai să o pun. Și asta să-l pun așa. Bun, gata. Trebuie să dau un click save. Așa. Și acum... Și la video anterior vezi că ai lăsat o mare parte la final cu AFK-ing and shit. Tai și tu partea aia totuși. Da. Și acum trebuie să-mi fac câteva chesturi. Crafting aici. Parts. Extractor. Ia uite, pot să-mi fac undiță. Du-te, mă. Fishing rod. Uite, mi-am făcut un fishing rod. Poți să-și pescuiești în jocul ăsta. Ce mișto, frate. Wow, ce șmecher. Bestial. Wood chest, așa, și le upgradez după aia. Deci am o grămadă de wood, pot să-mi fac vreo 6 chesturi îmi fac. Așa, și după aia le upgradez. Păi ia-ți și Iron și Titanium cu tine ca să poți să le transform direct în Iron și Titanium chest. Iron. Stai. Iron. Titanium. Titanium 6. Așa. Bun.
New outpost established. Parcă vă o să aibă și mai mulți, o să fie atacat și mai mult ca ai două. Și așa cumva. Ce să mai pun acolo? Dacă pui lumini, ăștia se feresc de lumini pirații sau nu? Nu se lovesc, nu se duc să feresc de lumină ca aia din Minecraft. Ce să se ferească de lumină? Na. Și o să văd un titanium. Titanium. Unde mai pus titanium? Uite, titanium 81 aici. Așa. Am făcut super mare, acum pot să-mi pun în ele ce trebuie. Spun astea. Mirrors. Radium ingot. Ce să pun? Să pun conectorii sau conectorii să mi lasă în inventar. Știu. Aș pune și conectorii aici. Și ce să mai pun? Dark plate. Pun aici. Darkness core fragment. Ăsta trebuie ție la ceva sau să-l pun în chest? Nu. E cu glowing așa pe el, știi cum arată, nu? think they're used at the end of the game. Îl pun în chest atunci. Not sure though. Îl pun în chest mai bine. Și ce mai avem pe aici? Mai avem stone. Mai am o grămadă de dirt. Mai am câteva Or you can coburi. sell them, but that takes a lot of trading skill. And after that I go fishing, my friend. I have a rod now. Just notice my fishing rod. Dude, that's fucking awesome. Oh look, pirates. Pirates. Oh. Stai că acum îi văd turetele. Trebuie să mă și aici pe metereze. Ia uite-i. I-am luat eu pe toți. Mai puțin ăla. Dar uite că trag turetele. Da, nu știu ce se întâmplă dacă vin pe colțurile opuse unde sunt anti-meteor turrets. But hopefully it'll be fine. Oricum sunt puțini, nu sunt mulți. Trebuie să dau 5 aici. Așa. Uite și tu cum ai făcut zidurile, nici măcar nu simetrice. Pe aici o să-mi pun geamuri. Okay, 2 blocks connected. Why do you have 2 blocks? Ca să fie așa cât un geam la fiecare, ca o fortărează, știi? Asta am vrut să fac. Like a fort. Not even symmetrical. Pathetic. Not that pathetic.
Îți aduci toate crafting table-urile și restul. No. O să-mi fac altele noi aici. Da, așa, bărbă. De ce Ce dracu? jucăm? Bă, tu înțelegi cât iau alea de upgrade? Nu știu. Cum adică să faci altele? Jesus Da. Christ. Da, așa.
Dar ce să disconnect de pe server? Ce dacă lași un pic idle, îți Ce? disconnect de pe server? Mi-a dat disconnect from server, what the fuck? Nu știu. Rejoin. Da. Tu ai rămas, nu? Da. Așa, stai așa. Se dau acum. Deci. Well, maybe you should stop AFKing 10 million trillion times. Yeah. Crap, meteor shower. Where? Incoming. Am văzut și eu unde a picat acum. Stai că mă duc și eu acolo. Așa. Vino și ia toate. Resource or whatever. Jump in the hole. Meteorites sometimes drop tier 4 resources. Very few of them, though. They should really make that a lot more. Dirt you can turn to clay, though I don't know if you need, or just keep it as dirt. Stone. I mean, you can make with the builder bench. You can make various types of. Various types of blocks with dirt, stone, sand, and whatever the heck else. Dar tu unde erai de Nu aia vreau să pe dealul ăsta? Nu, eram la... M-a spawnat la baza ta, m-a spawnat, ca de obicei. Ah, nu. Da. Și acum trebuie să fac Town Portal și acolo. Why? Town Portal. Stai. Travel Point, așa. Travel Point. Trebuie un mirror și un connector. Ia să vedem. Mirror. Mirror și un connector. Asta că l-am pus în celălalt chest. Dincolo. Așa. Hai mă, fiți al bateria să se adresă. Deci. Și un conector.
Așa. O să depozitez aici ce am mai găsit. Conector, mirror, titanium, leaves, tipurile de dirt. O să pun astea aici. Titanium ore. Să mai pun capacitor, nu. 5 baterii mai am în inventar. 27 de ship fuel cells. Dark dust 100. Pun astea 5 pe un. Așa. Dăm un save și mă duc la să fac misiunea aia, quest-ul ăla cu pirații. Așa. Mă duc la paret al postului. Așa. Bun. Demek böyle. Ya bir girer gibi var Yes. var. So now I can teleport back to the ship. Așa. Da, same shit. Ah, fuck. Stai că aparent dacă abandonezi când ești pe planetă, mergea. Hai să abandonezi când ești în spațiu. Dacă abandonezi când ești pe Am planeta, e încercat. Am încercat și în spațiu, dar tot așa și mai... face. Tot așa face. Știu că tot așa face, dar dacă abandonezi pe planetă, sunt șanse și mai mari să fail și the next ones. Nu chiar, că eu așa am făcut înainte de mi-a mers. Când eram în single player. Da. Este să mai încerc o dată. Deci Barduel 2. Așa. Și că să mai încerci odată. The first one always fails, remember? Da.
Oh, não tem noção, não. Bora, bora, bem. Demek bari. Ya bir kira gidelim bana. La fel. La fel. Tot așa. Până nu fixează ăștia... Cine știe cât să mai așteptăm după fixul ăsta. Hai de bine. Let's do ground missions. Poți să duci pe Bardwell 3 să colectezi chestul ăla care îți dă 1000. Și poți mai încerci o misiune de acolo, nu știu. It's raining. I'm pretty sure I saw it snowing earlier. Așa, așa.
What you doing? Hello? You there? Again AFK? Jesus fuck Christ.
Uite, acum n-am mai fost AFK, mi-a rămas în joc. Nu m-am mai dat timeout. Ah, Mișto. Înseamnă că uite și aia e o problemă de-a lor. Ah, ce bine. Și acum ziceai să mă duc pe Bardul 3, nu? Și să nu văd am dacă... fost eu. Ai fost tu? Nu merge, nu? Ce să meargă? Să faci misiunea cu pirat sau de-aia cu, măcar cu brontozaur de-aia. Nu, la mine nu mai apar misiunile alea 3, nici astea două aici, nici ăla de pe Bardol 3. Nu știu de ce s-a întâmplat. Nu mi-apar niciuna, ca și cum l-ai luat tu și l-ai terminat. Foarte L-ai ciudat. luat-o cumva pe ăla de pe Bardol 3? Nu, n-am luat nimic de pe Bardel 3, eu sunt pe Bardel 2. De acum sunt la bază. Sunt la baza a doua aia care mi-am făcut eu. Știu că ești la bază. Stai să mă gândesc ce să mai fac. Și atunci de ce dracu mi apare Aș putea să iau o de aia cu dinozauri. Giant Creature Mission? Sau ceva de genul. Ia să mă duc în Pirate Outpost 1. Să caut un de-ala cu... Să caut un de-ala cu Giant Creature sau Earth Attacks. Large Predator. Large Predator, așa. Vad vill du med dem scheiße, va? Le cau că nu știu, se vrei. Iar te mai că se întâmplă voi. We found reports of a dark creature crawling around. Can you head over there? No. Nu asta. No, goodbye. Așa. Ia să vedem asta. Vă să gândi că te-ai că nu te-ai. Iar te mai că se întâmplă. Nu asta. Vad gör du med dem scheiße, va? Le cau că nu știu, se vrei. Ja, am zis că ai A large predator is attacking our people. Can you eliminate it to accept, da? La asta. Aha. Am 2552 de qubits. Hai să vedem unde Panama se misiune. Hai să vedem unde e, Mamă, e acolo. Doamne, unde mă pune? Îți apare cumva cu o labă de un po sign? Da. Ah, gata. M-am prins acum. Trebuie să închem să închem Leviathan totuși. Și mă duc așa. Net speed-ul de la un oraș. Da, da. E mult până acolo. Trebuie să mă duc cu asta. Grămadă până acolo. N-are Leviathan. Taking giant dreadnought to go hunt a predator. Aggressive fauna detected. I don't see shit. Job complete. Așa. Aia trebuie să zică job complete când faci asta, da. Hmm. Pinguini am găsit aici. Penguins. Hmm. Dar nu omor pe ăștia, că dreptate sunt prea drăguți. Așa. Era atâta mai... Catfish-ul sau nu știu ce era para mea. Ah, pescuit am zis că vreau să încerc. Da, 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 da. Să văd cum merge pescuitul și să fac și ție o undiță.
Ai vreo porțiune cu apă pe aici? There's a giant lake on the planet. Look on the map. Stai. Aici, pe lângă noi, nu cred. Pe lângă Ewalu, pe acolo ar trebui să fie un lac. Stai să-mi pun aici. Unul aici. Mă duc înspre Ewalu. Stai așa să mă înalți. Da, uite mă, lacul. e și un lac mic unde e oală. Da, fiți lângă el, e unul. Aici o să încerc să pescuiesc, să văd cum e sistemul. Funcționează. Mai e o baltă. E un Da. mai încolo. Să vedem. Ia uite ce mi-a dat. Microictis. Microictis. O specie de pește. Deci mecanica e simplă, ca la Minecraft. Când trage pluta în jos, atunci trage o dată pe și o dată click stânga și îți lansezi tot cu click stânga undița. Poți să spui și la ce distanță să îți lanseze. Cu cât ții mai Yeah, I mult click haven't stânga tried apăs. fishing. Cu cât ții click stânga mai apăsat, cu atât. Uite, mi-am mai dat un pește acum. Not sure what to do with it besides sell the fish, but selling anything, like I said, you gotta look in very large amounts of detail where to sell what. So good luck selling those. But on the space station, they might. I mean, you gotta check cities and space station. But it's good that it's there, the fishing. Mm. Gathering some shells now. Deci nu știu că pot să le vând, dar iau că mai multe shell-uri acum. Păi alea îți mai cer ăștia la quest-uri. Shells, snails, the snails se referă la snails, snail shells. M-a atacat un lup în deșert și l-am omorât. Nu știam ce pana mea era. Dar când s-a apropiat era lup. Vezi că în zonele deșertice ale hărții sunt lupi. The desert areas. Crezi că numai acolo sunt sau ce? Bănuiesc, nu știu. Tu știi mai bine ca mine. De ce bănești asta? Mă gândeam. Meteor shower detected. Mhm. Dar m-am apucat să văd de-a dat.
Băgăm aici picioare. Next to your ship. Mamă. You're intermediate turrets are shooting. Mamă, ce mi-a făcut? A căzut fix pe bază. Ce? Mi-a făcut praf baza. Meteor shower. What do you mean? It's not A supposed căzut to pe happen. A căzut pe baza mea. Pe baza aia Era veche. mult lângă. What the Pe fuck? baza aia veche. Și eram cu toate activate. Vino să vezi. What? Vino să vezi, bro, ce mi-a făcut aici. Mamă, frate. I think I saw your meteor, anti-meteor turrets shoot your own base, I think. I don't think the meteor was there. Ba da, Meteor. What the fuck is this? Trebuie să mă mut la baza cealaltă, n-am ce să fac. Trebuie să iau tot ce e aici. Asta e one base, n-am ce să zic. What the fuck happened? I just got homeless again. Have to move my home. Inventory full, minunat. Stai să mut totul acolo. But I saw the meteors like way over there. What the hell? Au fix pe baza mea au căzut. Bine că nu mi-a avariat nava. That's fucking weird. What the hell? Încep să mut din chestii aici, n-am ce să fac. Interesant e că turetele au rămas. Wow, care era? Tot a rămas în Tamus. Tot a rămas, da. When you destroy a block under a thing, it drops to the next block. The thing on top. Și ca să muți chesturile, fii atent. Dacă n-ai inventar sau nu vrei să le pui în inventar, vezi că e o opțiune când te uiți la ele, move, să le muți pur și simplu. Mi se pare că e pe F, cred. Și apeși pe ăla și o tragi la baza asta. The chest, if you can, I don't know. Nu știu dacă are o rază acțiunea aia. Dar poate ajunge de la o bază la alta. But that shouldn't have fucking happened. The anti-meteor threats were supposed to take care of it. What the fuck happened? Dude, like everything is ruined in this game. The game is ruined. Nu jocul nostru, jocul în general la capitolul co-op și la asta. E... N-au avut să tragă de meteorit, de navă sau ce dracu se întâmplă? Nu înțeleg.
Oh, uite aici a căzut. Deci nu înțeleg ce ți-a distrus baza. Aici au căzut meteoriți exact cum i-am văzut eu că au căzut. Păi și atunci... Oh, there's even rare materials over here de la meteoriți. Deci clar aici au căzut. O fi tras anti-meteor turret în baza ta? Ăla din spate, gen, în loc de N-am ăsta în apucat să văd. față? N-am crafting bench acum. Lăsăm tot. Hmm. Păi... Uh, ok, înseamnă că trebuie să pun anti-meteor, trebuie să pun niște stâlpi. Uh, Disconnected from server. Minunat. Mă mai auzi? Nu se mai conectează la server acum. De-abia acum te aud. Te-ai întrerupt, te-ai și deconectat. Acum te You joină must și have nu merge lost să te mai... internet for a second. Nu mai merge să te joinezi. Nu dă eroare, dar mai apare rotița aia de încărcare și nu mă bagă pe server. Must not recognize you exited already. Cannot find the online session. Stai să dau salvare și să o restartez. Anyway, bărăbă până atunci. Și eu. Păi, Ce? A, durează Again? puțin? Durează puțin? da, pui Ah, păi mei. zi așa, am crezut că durează mult. Ce dracu dureze mult? Try now. Ok. S-a conectat. El te-a dat lângă baza aia. Just grab your ship and fly over. Nah, that actually I went off. Trebuie să-mi iau mai stuff de aici. Aici pe speed. Sper că... Oh, mi-a salvat? Hai că mi-a salvat, e bine, faci și autosave, e bine. Portalul la poți să le tu dacă vrei, că am deja unul, care mi l-am făcut eu separat. Nu-mi trebuie, ia-ți așa. Hai să un time. Nu cred tare,
și să iei zidurile alea, pentru că știi ce trebuie să faci? Trebuie să-l pui pe niște în colțurile clădirii, sau poate nu în colțuri. Cine trage here? Pirates. Bă, whatever. Ai zis că poți să iei chestul cu tot ce are din el să-l muți? I think so. Nu cred că merge. Mă, da, merge. De mers merge, dar nu știu dacă merge atâta distanță. Să zic eu ce să faci cu turetă după ce termin de montat. Vreau să mă apuc eu să-ți fac, dacă te deconectasi, ca să nu-ți mai sară baza în aer. But since you're back, you're gonna do it. Sper să-mi explodeze baza mea acum. Că asta mai îmi lipsește. Base 2, base 5. Stai cu două icoane de bază la bază ta. Base 2 and base 3. Deci te uiți la un chest și apeși F sau ce zice acolo pentru move. O vezi? Da, dar zice deployment is obstructed by nearby objects. Da, lasă aia, du-te la, trage-o până la, mută-te din locul ăla. Să vezi că o poți să o pui unde vrei. Și vezi dacă ți ajunge raza până la baza aia. Nu mi ajunge. Sau? Ba da, ba da, ba da, ba da. Ba da. Stai, și dau place, da? Da, și după aia vezi dacă a dispărut de aici. Vezi dacă are tot ce are pe el. Da, merge. I think you Merge, can merge. move shit like that to your ship and from your ship as well, if it's close enough. So I don't know if it has a range, but Nici tu că probably și does. așa n-aveam. Nici tu că și așa n-aveam spațiu în inventar. Deci F move. Și acum aduc asta aici. Super, m-ai scăpat de o nebunie acum. Thanks, dude. Așa. Mă la baza mea să mut turetele pe niște turnuri. Tu îmi zici când ai terminat ca să mă întorc. Păi ce mi-am Să mă demontat întorc după chestul? ce le-am pus. Bana mea le-am mai spus. So, need to put these. Bearded. Me too. Hai că mă duc acum când ești tu be right back. Da, așa să fac un save. La. Gata. Așa. Super. Bine, be tu.
Vezi că saplings cad mai des din frunze, dacă tai frunze. Dacă iei frunze, iei saplings mai mulți. Și dacă copacii mari sunt șanse să pice mai mulți saplings când dai frunze. Cu mining beam-ul. Asta e descoperirea de-a mea. Sau probabil că știai deja de ea, nu știu.